especially thank my colleague Vlad Kriznik and his wife Dora for being so gracious in extending the invitation. În mod deosebit, Than he is, but he's a nice guy. soția lui arată mai bine decât el, dar și el e băiat de treabă. He's the director of our work. He's the director of our work here in Romania. El este directorul lucrării pe care o facem aici în România. And I've known him for years and really grown to love him of our ZIM. Și în echipa mondială, Ravi Zacharias International Ministries, el vă reprezintă cu cinste țara. I would ask you to pray for us. Aș vrea să vă rugați pentru noi. In fact, we have just come from our annual team retreat. Am sosit aici de la întâlnirea 12 țări And just hearing the reports was so overwhelming. și am fost copleșiți să auzim lucrarea care se desfășoară acolo. And I know under his leadership this country will move forward in apologetics as well. Și știu că și prin lucrarea lui Vlad, lucrarea de apologie le conlucrează. In fact, today is the launch of the book Why Suffering? Astăzi este ziua în care lansăm cartea De ce suferința? I co-authored that with one of my other colleagues from Oxford University, Am sunat și pe alți colegi de la șalogetică de la Oxford. Vince Vitale. Vince Vitali. He's a brilliant writer Este un scriitor extraordinar, genial. and did his doctoral dissertation on the subject. Și și-a ținut teza doctorală pe acest subiect. I hope you will have an opportunity to read. De asemenea, avem încă o carte pe care vrem să vă o recomandăm. One of the most important questions I am asked is not just the problem of pain, Una din cele mai importante întrebări care mi se pune este legată nu doar de problema durerii. but the problem of what's happening within a special. Am scris o carte care se numește Izbăvește-ne de cel rău. That has also been translated, I'm told, and is available here. Și această carte este tradusă și vă stă la dispoziție la standuri. I want to tell you one or two more things. Încă vreo două lucruri pe care vreau să vi le spun, tineri care au venit la aceste întâlniri. I was also young during the time of Alexander the Great. Pe vremea lui Alexandru cel Mare și eu eram tânăr. The old know how to use. Tinerețea este ceea ce numai tinerii au, dar numai cei în vârstă știu să folosească. And so I know how to use youth. If you want to find out, come and talk to us older guys. Așa că dacă vreți să știți cum să vă folosiți tinerețea, hai să vă... I understand there were 1,000 voices here. Înțeleg că sunt 1000 de glasuri aici. I'd like to join the choir. Mi-ar place să mă alătur lor And we could make it 1,001. și atunci să fie 1000 și alb. But thank you so much for ministering to us. Thank you. Vă mulțumesc mult pentru slujirea voastră. And before I finish, I have to thank Daniel. Și de asemenea trebuie să-i mulțumesc și lui Daniel. He is coming. What you're Welcome. doing. Okay. Muhammad Ali is a well-known heavyweight boxing champion of the world. Renumitul campion mondial la box la categorie. Superman. Superman. And once he was flying in a plane La un moment dat zbura cu avionul and it started to hit turbulence. și avionul a trecut printr-o zonă mai turbulentă. And so the captain announced for everybody to fasten their belt. Toată lumea s-a conformat, dar Muhammad Ali nu a făcut So asta. the flight attendant went over to him. O stewardesă s-a apropiat de el Said, "Would you please fasten your și a seatbelt?" spus: "Domnule, vă rog să vă închideți centura de siguranță." He said, "Superman don't need no seatbelt." Și el, Superman, n-ar avea nevoie de avion. We like to think of ourselves as supermen, Ne place să gândim despre noi că suntem super oameni. and yet things suddenly happen Și totuși deodată se întâmplă niște to bring lucruri. us down to our senses. Când în urmă tocmai zburasem din Thailanda la New York And I was connecting in my flight to Atlanta. și trebuia să prind un zbor spre Atlanta. So I walked to my gate. Așa că am ajuns la poarta de îmbarcare. After a journey like that, you look like your passport to the gate. Așa că m-am dus la poartă And I looked at the sign at the gate. și mă uitam pe semnul de acolo It didn't say to Atlanta, it said to another city. și nu scria că ar fi vorba de Atlanta, scria alt oraș. So I looked at the lady in the corner. Și m-am uitat acolo în colț, la alt She oraș. said Atlanta. Și a zis: "Spre Atlanta." I said thank you very much. Și am zis: "Mulțumesc foarte So mult." I went to buy a cup of coffee.
Așa că m-am dus să cumpăr o cafea. And I heard the feet rushing after me. Și am auzit niște pași alergând în urma mea. And it was that woman. Era exact acea femeie. I said, I'm afraid so. Mă tem că da, i-am răspuns. She said, that's amazing. Oh, uluitor, zice ea. Because I didn't think you had questions also. Nu mă gândeam că și tu ai întrebări de pus. I said, I have a lot of questions. Și am spus, Doamnă, am multe întrebări și eu. But you know, I have very few doubts. Am însă foarte puține dubii. There's a difference between a question and a doubt. E o mare diferență între o întrebare și o îndoială. The Dar tot el spune, știu în cine m-am încrezut. And I am persuaded that he is able to keep that which I've committed to him. Și sunt convins că el poate să păstreze ceea ce i-am încredințat. Jeremiah had a lot of questions. Ieremia avea și el multe întrebări. But he was Suveran pe care îl slujea. Job had a lot of questions. Iov avea multe întrebări în mintea And lui. he is now known to be the key character in the problem of pain and suffering. Iov este recunoscut acum ca fiind caracterul principal. It's this problem of pain. Este problema suferinței. Why do we suffer like this? De ce trebuie să suferim așa? Why do we see so much suffering in this world? De ce vedem atâta suferință în această lume? We ask that question. Îndoim de însăși existența Let lui me give Dumnezeu. you two introductory illustrations. Vreau să vă dau două ilustrații introductive. Skeptical philosophers call this a trilemma, three problem ideas. Filozofii sceptici numesc ceea ce... God is all powerful. În primul rând, creștinii susțin că Dumnezeu este atotputernic. Number two, that God is all loving. În al doilea rând, creștinii susțin că Dumnezeu iubește pe And toți. number three, that evil and suffering exist. Dar în al treilea rând observăm că Suffering exists. totuși există durere și rău în If lume. he's all powerful, he can remove evil. Dacă Dumnezeu e atotputernic, El poate îndepărta răul. If he is all loving, he will remove evil. Dacă Dumnezeu este dragoste, El vrea să îndepărteze răul. Yet evil and suffering exist. Este. Why is it a trilemma? De ce este o trilemă? Why is it not a quadrilemma De ce să nu o numim o quadrilemă or quintilemma? sau o quintilemă? Four statements or five statements. Avem 4 afirmații sau poate 5. Because God is also all. Trăiește în eternitate, nu în timpul nostru. If you add just those two realities, Dacă adăugăm doar aceste două realități, it changes the problem. schimbă complet problema, nu-i așa? Let me illustrate it this way. Vreau să vă dau o altă ilustrație. You take your listen, Și te duci cu fiica la doctor să-i facă injecție. and here's what the daughter says. Fiica spune așa: My mother loves me. mama mă iubește, My mother is powerful. mama este She puternică, will not take me anywhere where somebody is going to hurt me. mama nu mă va duce nicăieri unde cineva o să mă dea durere. And she's trying to figure out, why are you doing this to me? Și în mintea ei încearcă să-și dea seama, de ce îmi fac asta? Just add these two realities. Adăugați doar următoarele două That realități. the mother is wise and knows what she is doing. Mama e înțeleaptă, ea știe ce In s-a a făcut. little illustration like that, if wisdom and time make a difference, Într-o astfel de ilustrație sumară, înțelepciunea și timpul schimbă lucrurile. why can't it make a difference in the sovereignty of God? De ce să nu aplicăm asta la suveranitatea lui Dumnezeu? And the Nottingham. student stood up from the audience Și din sală s-a ridicat un student and he shouted at me. care a strigat către mine: He said, there cannot be a God nu poate să existe Dumnezeu. because there is too much evil in this E world. prea mult rău în lumea asta. I said, remain standing. I want to talk to you for a moment. I-am spus, te rog să rămâi în picioare că vreau să mă adresez ție. When you say there is evil, Atunci când spui că în lume este mult rău, aren't you assuming there is good? nu cumva presupui că există și bine? Differentiate between good and evil. Atunci când afirmi că în lume există bine, nu cumva presupui că există o lege morală prin care să diferențiem între bine și rău? And he struggled with that for a little while. Nu i-a fost ușor să-mi răspundă, If you say there is between good and evil, care te ajută să faci diferența între he bine și said, rău. all right, I'll accept that. Și el a spus, bine, accept ceea I ce said, so spuneți. here's what you've agreed. Bun, deci iată până unde suntem de acord. There is evil, Există rău, there is good, există bine, there is a moral law. există o lege, că trebuie să existe un dătător al legii. But that's whom you're trying to disprove and not prove. Însă tu încerci să negi existența acestui dătător. If there's no moral lawgiver,
Dacă însă nu există un dătător al legii morale, there's no moral law. nu există o lege morală. If there's Bine, nu există rău. I said, what is your question? Și atunci, care e întrebarea ta? And he stopped. Și el s-a oprit. And he looked at me. M-a privit țintă He said, what am I asking you then? și atunci, If there's good, there's a moral law. dacă există bine, înseamnă că există o lege morală. If there's a moral law, there's a moral lawgiver. Dacă există o lege morală, există un dătător al legii Now you morale. can say to me, why should there be a moral lawgiver? Poate mă veți întreba, bine, dar de ce să existe un dătător? Suffering is either asked by a human being or raised about a human being. Pentru că fiecare întrebare legată de durere și de suferință ori este pusă de o ființă umană, ori are în vedere o ființă It's umană. people that... Omul are o valoare esențială. Did you understand that? Înțelegeți asta? That means people have essential value, Oamenii înțeleg ce înseamnă valoarea, but people do not have essential value if there is no creator and designer. suntem doar o ciocnire aleatorie de atomi. So the question assumes human worth Așa că întrebarea legată de suferință presupune că ființa a umană moral lawgiver. are valoare și că există un dătător al legii Let me morale. keep that on the side. We believe God is all wise and God lives beyond time. Noi credem că Dumnezeu este atot înțelept și trăiește în afara timpului. Number two, when we ask the question, we assume God's existence. Atunci când punem o astfel de întrebări, mari provocări în fața lui Iov. He was suffering. Iov era prin mari suferințe. He lost everything. El a pierdut tot. He didn't know how to solve the problem. Nu știa cum să-și rezolve problemele. So three of his friends came to help him. Așa că au venit 3 din prietenii lui, Stunned into silence. au rămas șocați și au tăcut multă vreme. They could say nothing. Pur și simplu n-au putut vorbi. And that was the time they were on their best behavior. Ei, când au tăcut, au fost cei mai înțelepți. It was when they opened their mouth as Elifaz, Bildad, Bildad Zohar. și Țofar. I have never met anybody who has these names. În viața mea n-am întâlnit pe nimeni care să poarte unul din aceste nume. You don't want to call your son Eliphaz. Nu vrei să îl numești pe fiul tău Eli, pentru că oamenii ăștia știau să vorbească fără a spune nimic. Eliphaz comes first. Elifaz e primul care Now you vorbește. have to give me your attention. Și vreau să fiți foarte atenți la ce vă Before spun. we get to the answers, we've got to understand the question. Înainte de a ajunge la răspuns, trebuie să înțelegem întrebarea. I don't know if you've ever been in complete pain. Nu știu dacă ați fost vreodată cercetați de o durere de asta de sus până jos. My brother in Canada is the chairman of the Department of Pain Management at his university. Fratele meu care locuiește în Canada, medicală, When he bineînțeles. told me he was the head of the Department of Pain Management, this is what I said to him. Și când mi-a spus că el e decanul acestui domeniu din spitalul acela, l-am întrebat. I said, Ramesh, all of life is pain management. Și i-am spus, întreaga zi ai de gestionat suferința. I injured my back some years ago, Cu ani în urmă m-am lovit la spate. and I cannot describe the pain. Nu pot să vă descriu durerea prin care I am was trecut. in Scotland, Eram în Scoția, and I was alone, eram singur. and I couldn't, Nervul, n-am mai putut să mă mișc. and I collapsed Am onto the căzut floor. jos. I still don't know how I got to the hospital. Nici astăzi nu știu cum am ajuns la spital. I don't remember who parked my car. Nu știu cine a parcat mașina. I don't know who took my suit. I was in hospital for 5 days. 5 zile am stat în spital. I have never been in such pain in my life. Niciodată n-am simțit asemenea dureri în viața Pain mea. is a horrible thing, Durerea este ceva oribil. and that's how Job was. Așa se simțea Iov. Și-a pierdut averea. He'd lost his health. Și-a pierdut sănătatea. He'd lost everything. A pierdut tot. And here's what Eliphaz says to him. Și Elifaz vine și îi spune, He says, Eliphaz, listen to me. și Elifaz zice, Iov, ascultă-mă, te I rog. was sitting one day in my home, Viața mea. and my hair stood up, Și părul mi s-a ridicat. and the Spirit asked me a question. Și Duhul mi-a pus o întrebare. Can a mortal man be righteous before God? Poate fi un muritor neprihănit înaintea lui Dumnezeu? Can a man be pure before his maker? What do you have to say to me? Și îți vine, asta e tot ce ai să-mi spui? That a spirit glided past your face? Că a trecut un duh, ai avut o vedenie? Now, you know, it may have happened. Poate că s-a întâmplat cu adevărat. I'm not sure. Nu știu sigur. Let me warn you about Chicago.
Cu ani în urmă îmi pregăteam teza de master în Chicago. and I was studying philosophy. Studiam filozofia. Philosophy can be one of the most boring subjects on the face of the earth. Vă spun o noutate. Filozofia poate să fie unul din tatea timpului, habar n-ai ce spune profesorul. But you sound very intelligent. Însă pari foarte inteligent rostind So cuvintele. I used to sit quietly in class, Așa că stăteam liniștit la ore and all of the students sat quietly. și toți ceilalți studenți stăteau în liniște. So the professor changed the rules for this class. Așa că o să schimbăm regulile în clasa asta. 50% for the answers you give me in the exam, 50% din răspunsurile care mi le dați la examen and 50% for the questions you ask me in class. va fi nota finală și 50 întrebări So să-i the pun. day of the exam came, Și vine ziua examenului. and I looked at the question paper. Și mă uitam la întrebările de pe foaie. You know, in America, they're trying to ban prayer in schools. În America se interzice rugăciunea. There will always be prayer in schools. Atât timp cât sunt examene la matematică, va fi și rugăciune în școli. And so I was looking at this, and I had only one option, that was to pray. Și mă uit răspunsurile, ajută-mă să răspund și eu pe aici. But I looked at the guy sitting next to me. Dar mă uit la tipul care ședea lângă mine. He was writing like his house was on fire. Ăsta scria furibund, de parcă i-a luat foc casa. Page after page after page. Pagină după pagină, dă-i, And I scrie. just looked at him. Pe cărți. So when the exam papers were returned to us, În final, după ce au fost corectate, examenele ne-au fost date înapoi. I wanted to see what he wrote. Am vrut neapărat să văd ce a scris el acolo. You know, in India we call this padding. În India Think you know connected with that. scrie cam tot ce-ți poți tu imagina conectat cu acel subiect. And somewhere you may hint at the answer. Poate cumva vei da un indiciu către răspunsul So corect. that's what he did. Asta a făcuse el. So I said, "Can I see your answer sheet?" Poți să văd And he handed it to me. și îmi dă foile. Every sheet had a red line across it. Pe fiecare foaie era tăiat cu pixul roșu. And the professor wrote one line. Și profesorul a scris It's one of the funniest one-lines I've ever read. una din cele mai... Wrong. Nu se califică nici măcar să fie greșit. This is not right. It's not even wrong. Nu numai că nu-i corect, nu se califică nici măcar să fie You greșit. see, if you say something is wrong, you're assuming something has been said. Dacă spui că ceva e gris, acest student nu se ridica nici măcar la respectul acordat unei greșeli, unei erori. This is not right. This is not even wrong. Ce ai scris nu-i corect, nu-i nici măcar greșit. In other words, you've said nothing. Cu alte cuvinte, n-ai spus absolut nimic. That's pain. Durere de sus până And jos. you want to talk about some spirit gliding in front of your Tu vii și îmi face? spui aici despre ceva duhuri care bântuie prin aer? So Job looks at him. Iov îl privește He says, "Why doesn't he teach me?" și spune, de ce nu mă învață el? I'm there. Bildad spune, mă, e multă abureală aici. You're just talking and talking and talking. Toți vorbiți, vorbiți, vorbiți. Why don't you listen, he said, to all of the ancient voices? Ce-ar fi să ascultați la vocea strămoșilor? And by the time he finishes Job more, Nu mai vreau să aud poveștile I tale. just want to know if there is an empire between God and me, somebody who can settle this problem. Iov spune, vreau doar să știu dacă este cineva între mine și Dumnezeu care să mă ajute să rezolv. Cum a vine Țofar? He's the youngest El e cel mai tânăr, and he's the rudest. dar el devine cel mai He obraznic. calls Job all kinds of names. Îi dă tot felul de epitete lui Iov. And Job says to him, Și Iov îi "You spune, know, before you came, I had a lot of problems. înainte, Wisdom is going to die with you." băi băieți, când o să muriți voi, înțelepciunea va muri odată cu See, voi. now they're arguing. Pentru că ăștia argumentau unul cu celălalt. They are fighting with each other Se luptau unul cu because argumentația they're not celuilalt. understanding Job and Job is not connecting with them. Die, will he live again? Dacă un om moare, oare mai poate el trăi? Do you see how the questions have changed? Observați că s-au schimbat întrebările. Number one, he said, "Why doesn't God teach me?" Prima întrebare a lui Iov, ce-ar fi să mă învețe Dumnezeu? Number two, he says again, "Is there a perspective from a different place?" Cea de-a treia întrebare este, dacă un om moare, va mai învia, există oare o perspectivă de altundeva? Pain is always a process.
Suferința este întotdeauna un proces. The questions become clearer, Cele din urmă, Dumnezeu îi vorbește lui and Iov. God gives him 4 answers. Și Dumnezeu îi dă lui Iov 4 răspunsuri. But his first answer is a question. Însă primul răspuns vine sub forma unei He întrebări. says, "Where were you when I made this universe? Unde erai tu când am creat universul? You, Job, when I made this world?" Unde erai tu, Iov, când eu am creat lumea? Here's what I want to say to you. Iată ce vreau să-ți spun. God comes to him as creator and designer. Dumnezeu se apropie de Iov în calitate de creator, de proiectant. I want you to hear me very clearly. Ascultați-mă cu mare atenție. Evolution is not a theory of origins. Evoluția nu este o teorie care să explice originile. Did you hear me? M-ați auzit? Evolution is not a theory of origin existed. Evoluția este o teorie a unor procese ce se întâmplă cu ceva ce deja exista. Let me explain this to you. Vreau să explic mai departe. When I was at Cambridge University, I studied with one of the greatest quantum scientists. His name was John Polkinghorne, Unul era John Polkinghorne, a leading quantum physicist. unul care e în față, cel mai renumit în domeniul He's a acesta. late comer to Jesus Christ. Și el s-a convertit la Iisus Hristos destul de târziu în viață. He was a Și îmi aduc aminte de una din prelegerile lui He Polkinghorne. was talking about the early microseconds of the universe, Vorbea el despre primele microsecunde ale Universului. where there had to be exactitudes with which to begin. Trebuia lucruri precise. Here is just one. Din acestea, unul singur. The relation between the expansion force and contraction force. Relația între forța de expansiune și de contracție a This Universului. is the big thing with Stephen Hawking. Stephen Hawking vorbește foarte. Dacă această precizie s-ar schimba cu o fracțiune, cu un crâmpei, The universe would have collapsed. Universul ar fi intrat în And so colaps. John Polkinghorne says this. Și John Polkinghorne He concluzionează. said, "Do you know how exact it had to be? Știi cât de precise au trebuit să fie condițiile? 20 billion light years away." Este ca și cum ai ținti un obiect de 2 cm pe 2 cm la o distanță de 20 de miliarde de ani lumină. 20 billion, 20 de miliarde de ani lumină. 1 square inch. 2 pe nevoie. This is the world's leading quantum physicist. Ăsta este unul din conducători în fizică nucleară. And then he stopped and asked the question, Și atunci pune el întrebarea: how do you think that happened? cum crezi că s-au întâmplat toate astea? Let me talk about 2 more scientists. Singer is from Sri Lanka. Rama Singha vine din Sri Lanka. Frederick Hoyle, the Cambridge astronomer. A venit la Cambridge ca un bun They astronom. were studying the protein formation within the human body. Aceștia studiau proteinele din organismul uman. And impossible for that to have happened by accident. Matematic este imposibil ca toate acestea să se fi întâmplat prin accident, la întâmplare. So what did they decide? Ce au ajuns ei să tragă concluzia? They said within the earth you cannot outer space spores had to be brought to seed the earth. Dar, spuneau ei, trebuie ca din spațiul cosmic să fi venit cineva cu niște spori care să-i planteze pe pământul One nostru. scientist says a spaceship may have brought the spores. Un om spune cine a construit nava spațială, But what are they saying? dar ce spun ei? It is impossible to explain the exactitude of how we are made. Precizia felului în care am fost alcătuiți este imposibil de explicat cu ce avem la You dispoziție pe see, pământ. evolution is not. What does God say? Ce spune Dumnezeu cu privire la That asta? He is our creator. El e creatorul nostru. He is our designer. El e cel ce ne-a proiectat. If He created this universe, can He not bring purpose out of pain and suffering? Poate că El este cel care a așezat acea suferință în I viața want to ta. give you 2 illustrations. Și vreau să ilustrez în 2 feluri lucrul I live in acesta. Atlanta, Georgia. Eu locuiesc în orașul Atlanta, statul There's a little Georgia. girl there. Acolo locuiește o She fată has a rare problem. care are o problemă The deosebită. problem to fall. Poate vă gândi, ce fain că nu simte durere. No, it isn't. Nu e bine If deloc. she puts her hand on a burner, she will not know her hand is being burned. Dacă pune mâna pe un fier încins, ea nu știe că acela o arde. If she steps on a nail, she does not know that the skin has been punctured. Îi se lua un interviu la And televiziune here's what she și said. iată ce spunea ea. Every night I'm on my knees praying for my daughter. În fiecare seară mă pun pe genunchi și mă rog pentru fiica mea. And this is my prayer. Și iată ce mă rog. Dear God, Doamne Dumnezeule, please let my daughter begin to
Durerea ne face să ne dăm seama că ceva nu e în regulă, Something is wrong. ceva e greșit. And that's why suffering and evil go together. De aceea suferința și răul merg mână în mână. Let me give you a personal story. O ilustrație din viața mea personală. You see, in India, studies are very competitive. We have to compete very fiercely. În India, în învățământ, suntem într-o competiție foarte puternică. And if you fail, it's a shameful thing. În momentul Would come. mulți dintre cunoscuții mei s-au sinucis după ce au ieșit notele de la examen și le-au And I aflat. wasn't doing very well Și eu nu mergeau prea bine notele because la I școală, wasn't really studying. pentru că nu învățam foarte bine. I've told my story in the book Walking from East when India was at war with Pakistan. Și într-o zi, pe când India era în război cu Pakistan, The Defense Academy advertised for fighter pilots. Academia pentru piloți căuta piloți de avioane de So I vânătoare, applied for that. așa să fie And angajați. they were going to select only 10. Din aceștia aveau să aleagă 10. After 3 days of testing, După 3 zile de testări, I came third. am fost al 3-lea So I decided I was going to make it. și am zis, gata, am reușit. So I phoned my father and sir on the sheet. Acolo toate notele sunt I'm number puse. 3. Sunt pe locul 3. They were so excited. Atât de mult s-au I bucurat. said, there's only one more hurdle left. Și am zis, ne-a mai rămas un singur hop de It's a trecut. psychological interview Este interviul psihologic. at the desk. Acolo stătea un tip voinic, bine făcut. He had 2 chins and 2 of everything. Avea 2 bărbi și câte 2-3 obraji. And he looked at me. Se uită la mine And in Hindi he said, Beta, which means son, și în limba indiană îmi spune, fiule. it is going to come. Și zic eu, precis o să urmeze ceva rău. Why is he praising me like De this? ce mă laudă așa? And then he leaned forward. Și s-a plecat spre mine He said, Beta, și a zis, fiule, I want to tell you something. vreau să-ți spun. I said, you are? Chiar o să mă respingeți? I said, can I ask you why? Pot să întreb de ce? He said, yes. Ce da? He said, this job is about killing and you are psychological. I didn't know what to say. N-am știut ce să-i răspund. For just a moment I thought I would try and prove him wrong right then and there. Pentru o clipă am vrut să-i demonstrez că se înșală, chiar acolo. But his size gave me wisdom. Însă fizicul lui impresa m-a distrus. I got into the train M-am dus la tren, and I arrived home am sosit acasă and my parents and all my friends were waiting for me with garlands to congratulate me. și părinții și prietenii mei toți mă așteptau cu coronițe, cu ghirlande de flori să mă... Somebody. Am dus să vorbesc cu cineva. And here's what he said to me. Și iată ce mi-a spus. He said, have you ever thought of one possibility that God has failed you because he is keeping you for something else? Te-ai gândit pentru ce altceva? He said, you'll find out. Vei afla, vei afla. A few months later, my father moved us to Canada. Peste câteva luni, tatăl meu ne-a mutat pe toți cu familia And I în Canada. began my studies Acolo am început să studiez and switched from business to philosophy, repeated failure because God protected me for his purposes. și stau în fața voastră ca un om care a ratat și a eșuat din nou și din nou pentru că Dumnezeu m-a păstrat pentru un cu totul alt scop. If I had succeeded to become a pilot, De ani aș fi făcut acel lucru, God had a purpose for my life. dar Dumnezeu a avut un scop pentru I întreaga don't mea know where viață. you are tonight. Așa că dacă ești aici în seara asta, Maybe you're hurting. poate că simți o durere în Maybe lăuntrul you're tău, failing. poate ai eșecuri Maybe you're stumbling. și să te întrebi dacă nu cumva Dumnezeu te păstrează pentru altceva. He is the designer. El e proiectantul. Number 2, În al doilea rând, God came to Job as a revealer and comforter. Dumnezeu s-a apropiat de Iov ca un revelator și mângâietor. Stabilit contactul personal cu This Iov. is the beautiful thing of the Christian gospel. Acesta este lucrul măreț al Evangheliei You creștine. enter into a relationship with God. Intri într-o relație cu He Dumnezeu. enters into your life. El vine în viața ta. He illustrated it very well for you. Aș vrea să vă ilustrez lucrul There's acesta. a well-known football coach in America. În Statele Unite este un bine cunoscut antrenor de fotbal His name american. is Lou Little. Numele lui este Lou Little, He was a famous coach. un antrenor renumit And acumulate. here's what he said. Și iată ce spune el. He said, in one of my teams there was a young man.
Într-una din echipele mele era un tânăr, who was a very nice young man, un tânăr deosebit, but he was never number one. dar n-a fost niciodată cel mai bun pe... Watch that young man. Dar zice, îl priveam pe tânărul acesta. Many times his father would come to the campus, Adeseori tatălui venea cu el la and he campus would show his father the buildings. și fiul îl ducea pe tatăl său printre But he said clădiri it was so interesting și mi se părea așa interesant, to be explaining to his father things. iar fiul îi arăta și explica tatălui său He multe said it lucruri. was beautiful to watch, Pentru mine, zice, a fost o imagine but deosebită, I never got close. dar n-am ajuns suficient de He said aproape. one day the young man came to me, Într-o zi tânărul acesta vine la mine. and he's passed away. Recent tatăl meu a plecat în I want to veșnicie. take this weekend off to go for his funeral. În acest final de săptămână vreau să-mi dați liber să mă duc la The coach înmormântarea said lui. that's fine, Antrenorul zice, sigur, poți să and he te went duci. away. Du-te. He came back next week. Acest sfârșit de săptămână să joc eu. The coach said no, Antrenorul zice, nu se you're not poate. number one. Tu nu ești numărul 1. He said, I promise you I will be the best player on the field. Domnule antrenor, vă promit că voi fi cel mai bun. And if I don't show that I'm the best player, you can put and let him play. Și l-a lăsat să joace. And he was the best on the field. Și într-adevăr a fost cel mai bun jucător de pe They teren. won the game. Au câștigat meciul. When he came off the field, Când acest tânăr jucător a ieșit de pe teren, coach put his arm around him, antrenorul l-a luat de după umăr. and he said, you did Antrenor, să vă mai spun ceva. My father was blind, Tatăl meu era orb. and this was the first game he was ever going to see me play. Ăsta e primul meci când tata vede cum joc. Cum joc. Do you fotbal. realize what God does for you when he enters into your life? Vă dați seama ce face Dumnezeu când intră în viața voastră? He changes the way you see things. El vă schimbă perspectiva, felul în care You vedeți look at lucrurile. it completely differently. Te uiți și vezi realitatea. Voice. Am nevoie de o voce puternică, I need a strong back. am nevoie de un spate rezistent, I don't have either of them. nu am nici pe una, nici pe cealaltă. And yet God Dar called Dumnezeu me to preach m-a chemat să predic. and has in my life. Pentru că asta e chemarea Lui în viața mea. When my father was dying, Când tatăl meu era pe patul de moarte, we didn't know he was dying. nu știam că e pe moarte. He was used to be an angry man. Tatăl meu era un om mânios toată I viața. saw children, he became a Christian. După ce noi copiii ne-am convertit în cele din urmă și el a devenit and his creștin. whole life changed. Toată viața lui s-a schimbat. I never saw him lose his temper even once. Nu l-am mai văzut nici măcar o dată să-și iasă din fire. He lived in Toronto. Locuiam în orașul... Way. Eu locuiam la circa 150 de kilometri distanță. He called me on the phone. Și tata mă sună He said, son, I need you. și zice, fiule, am nevoie de tine. Can you take me to the hospital this morning? Poți să mă duci, te rog, la spital în dimineața asta? He said, I want you. Dar vreau ca tu să vii, zice I said, tata. I'll get into the car and I'll come, Dad. Bine, tată, mă urc în mașină și vin. It'll take me an hour and a half. Durează cam o oră jumate. And all the way I was driving saying, why did he call me? Și pe drum mă gândeam, de ce m-a chemat pe mine? Because Eu eram neliniștit. I came to his home, M-am dus la el acasă, picked up his bags and put him in the car and took i-am him to the luat geanta, am hospital. pus-o în mașină, ne-am dus afară. He was in his 60s. Avea 60 și ceva de ani, My tata. mother had died 5 years before. Ce mi-a spus? He said, son, I wanted to talk to you. Fiule, am vrut să vorbesc cu tine. He said, I have been very hard on you all your life. Toată viața m-am purtat foarte aspru cu tine. And I nearly broke. Pe inimă. Something within me says I'm not going to make it. Ceva din lăuntru meu îmi spune că nu voi scăpa I viu. said, Dad, don't talk like that. Tată, nu vorbi așa, i-am He said, spus. no, son, something within me says I'm not going to Ba make it. da, fiule, ceva îmi spune că nu voi scăpa cu viață. So I wanted to have some time alone. Greu mi era să conduc mașina și să ascult pe tata spunând He astea. asked my forgiveness. Și tata mi-a cerut iertare. He apologized for all that had done. Mi-a spus că îi pare rău de tot ce mi-a făcut. And then he told me of the miraculous power with which God had changed. Iisus Hristos schimbă totul. He changes the way you see things. El schimbă modul în care vezi I lucrurile. never dreamed of the day my father would be sitting next to me N-am with his visat- arm on my shoulder N-am visat vreodată că tata va sta lângă mine cu capul. during the surgery. A murit în timpul operației. But he knew his Redeemer. Dar tatăl meu știa cine e răscumpărătorul lui. I have a friend sitting in the front row. Am un prieten care stă aici pe primul He's rând. become a very close friend. Un prieten care mi-a devenit foarte... Brilliant salesman.
un foarte bun agent de I vânzări. wish you could hear his story. Mi-aș dori să puteți să-i auziți mărturia. Sexual indulgence, Tot felul de probleme sexuale, drugs, droguri, liquor. băuturi alcoolice says, au prins viața lui. God transformed him. Dumnezeu l-a transformat. His testimony is a very simple title. Mărturia lui are un titlu simplu. Jesus changed my life. Iisus mi-a schimbat viața. Business people know him. Owned by Jesus Christ. Viața lui a fost transformată de Iisus He can Hristos. turn your life around. Și Iisus Hristos poate schimba și viața Change the ta. way you look at things. Îți poate schimba perspectiva. Creator, designer, revealer, comforter, El este creator finally strengthener and restorer. și în cel de-al patrulea rând, El e Cel ce ne întărește și ne I restaurează. want to draw this to a close, Aș vrea să mă apropii de final, but I want to tell you two things. dar vreau să vă spun două lucruri aici. Please listen to me. Și ascultați-mă, vă rog. If pain was, Ar fi singurul lucru care aduce lipsă de sens în viață, aș fi îngrijorat. but it's not just pain. Dar nu e vorba doar de Do you know durere. the worst kind of pain? Știți care e cea mai mare durere? When pleasure has let you down. Cea mai mare durere e când plăcerea te-a dezamăgit. The loneliest people in the world Oamenii cei mai singuratici din are lume those who are fed up with pleasure. sunt cei sătui de plăcere. They have no place left to go for pleasure. Nu mai știu unde să găsească plăcere. Oscar Wilde seen his grave in Paris. I-am văzut mormântul în Paris. Do you know what he did just before he died? Știți ce a făcut el chiar înainte de a muri? He looked at his partner S-a uitat la partenerul lui and he said, Robbie Ross, I want to ask you a question. și a spus, vreau să-ți spun o întrebare cu care ai fost doar pentru ei? He said, no. Nu. Oscar Wilde said, neither did I. Oscar Wilde zice, nici eu nu i-am iubit pentru He cine said, erau. bring me a priest. Bring me a priest. Și zice, aduceți-mi un preot. He wanted to talk about. There's only one verse on it. Și acolo scrie un lucru, It's a verse from the book of Job un verset din cartea lui Iov, about his suffering. cu privire la suferință. What? De ce? Pleasure-driven man choosing a verse. Pentru că plăcerile l-au So dezamăgit. what is the answer? Și atunci, care e răspunsul? I close with this story. Vă spun următoarea întâmplare. And I promise you, you will love this story. Și sunt sigur care să vă placă. I want to bring it to an end. Pentru cu aceasta voi încheia. I was 25 years old. Aveam 25 de ani pe I atunci. had been invited to preach in Vietnam. Am fost invitat să țin predici în My Vietnam. entire book of sermons fit into my jacket. Întreagul meu caiet de predici se încăpea în buzunar. So young. Eram așa. In Air Force. Singurul mod în care am putut călători a fost cu avioanele militare americane. Or on motorbikes. Și apoi pe motociclete. I was not even sure I'd come back alive. Nici nu știam dacă voi mai ieși viu din țara I asta. preached through the whole country. Am predicat în lungul și în latul țării. Military bases. Și câtorva oameni. Thousands came to Jesus Christ. Mii de oameni și-au predat viața lui It Hristos. started a revival in Vietnam. Și în Vietnam a început o trezire Why do I spirituală. mention that to you? Și de ce vă spun I asta? was only 25. Aveam doar My 25 de ani. interpreter was 17. Vietnam l-am His îmbrățișat. name was Hen. Numele lui era Hen. I said, Hen, I may never see you again. Și am spus, Hen, s-ar putea să nu te mai întâlnesc Thank you for niciodată. being my interpreter. Mă bucur că ai fost traducătorul meu. You've done a marvelous job. Ai făcut o slujbă super. I'll never forget you. Nu te voi uita So niciodată. we wept and we bid each other goodbye. Am plâns, ne-am luat rămas bun. 17 years went by Trec 17 ani. and I get a telephone call. Și într-o zi sună telefonul. On the phone he says, Brother Rafi. Și la telefon cineva îmi spune, Brother Rafi. Și zic, Ien? I said, yes. El zice, da. I said, where are you? Unde ești? He said, I'm in Los Angeles. Zice, sunt în Los Angeles. I said, what are you doing here? Dar ce faci aici? He says, I'm doing my MBA. Zice, sunt la colegiu, studiez. I said, you're doing your MBA? Tu? Yes. Zic, da, He sigur. said, Ravi, I've never forgotten you, Zice, Ravi, nu te-am uitat but I niciodată. couldn't write to you. Nu ți-am scris. After you left, they arrested me După ce ai plecat, am fost when arestat. the country fell. Apoi țara noastră a And they fost în colaps. put me in prison. Tot ce era în engleză mi-au luat. Only Vietnamese and French. Mi-au lăsat doar ceva în limba vietnameză și în franceză. Marx and Engels, Marx and Engels. Totul era de la Marx și de la Engels. They were indoctrinating me. Mă indoctrinau. And I knew. Mântându-mă acolo, One night I said in prayer, într-o seară m-am rugat. I don't think you exist.
Dumnezeule, nu cred că existi. Why am I going through this? De ce trec prin toate astea? Where are you? Unde ești? And he made a decision. Și a luat o decizie. He would. Și vine următoarea And the dimineață, commanding officer called him. vine ofițerul și îl cheamă Said, I want you to clean the toilets. și spune, vreau să te duci să curăți WC-urile. All of the toilets in the prison. Toate WC-urile din aripa asta de He închisoare. said, Brother Rafi, that was horrible. Și mi-a spus, brățeam mizeria aia de acolo. And I looked at a tin with all dirty, used paper in Și there, m-am uitat la un coș în care erau hârtiile folosite cu care oamenii s-au șters, even with human excrement. care aveau pe ele petele de And he excremente. said, but as I was emptying it off Așa că am șters hârtia and put it in my pocket, și am băgat-o în buzunar. and I waited till night, Și am așteptat să vină seara. under the mosquito net, Seara, sub plasa de țânțari, I took a flashlight, am aprins lanterna and I noticed on the right it said Romans chapter 8, things work together for good to them that love God, toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe to them Dumnezeu. that are called according to His purpose. Cei ce sunt chemați după planul și scopul Lui. I started crying. Am început să plâng. I said, God, you didn't let me go one day without you. He could clean the toilets Și s-a again. dus la ofițer și a zis, vreau să curăț din nou WC-urile. And he would see pages of the New Testament. Și de acolo, din coșurile acelea cu murdărie, lua pagini din Noul He Testament. didn't know the commanding officer had a Bible. Nu știa că acel comandant avea o hârtie aceea și o folosea pentru timpul lui devoțional They în let him fiecare go. seară. În cele din urmă a fost eliberat And he started to build a boat și a început să-și construiască o barcă to escape ca să scape din țară. with 52 people. 52 de oameni. 4 days before they were to leave, Cu 4 zile to escape. și au zis, știm că vrei să scapi. Is that true? E adevărat? He said, I got fear in my heart. And I said, no, it's not Și true. zice, m-am temut din tot sufletul și am zis, nu e adevărat. They said, are you lying to us? Și a zis, tu minți He said, no, I'm telling you. față. I said, God, here I am again, Și am zis, Doamne, iarăși am făcut o trying to lată. run my own life. Iarăși încerc eu să-mi conduc singur viața. Send them back, Trimite-i înapoi and I'll tell them the truth. și le spun adevărul. Hours before they were to leave, they came back. Cu câteva ore înainte de ca oamenii Okay, și au zis, punch tu vrei să fugi din țară, nu-i așa? He said, yes. Și a zis, da. Myself and 52 others. Eu cu 52 de oameni încercăm să scăpăm Are de you going to aici, put me in jail again? ca să nu mai ajungem în închisoare. They said, no. Și soldații au zis, nu te ducem la We închisoare. want to go with you. Vrem să plecăm și noi cu... Se duc toți la barcă He said they were caught in a storm, și au fost prinși într-o furtună. but these 4 soldiers were expert mariners and knew how to navigate through the storm Dar cei 4 soldați erau experți în navigație și au știut cum să înfrunte furtuna. and brought them to. Ca- He was doing his MBA. Și acum a studiat la colegiu. He came to Atlanta to visit me. A venit în orașul Atlanta să mă He said, I'm viziteze. about to marry a beautiful Vietnamese girl. S-a căsătorit cu o frumoasă vietnameză Will you come to my wedding and officiate at my wedding? și mi-a I spus said, I want to tell you something. și zice, vreau să-ți spun, You will be tempted again and again and again to control your own life. vei fi ispitit din nou și din nou și din nou să preiei controlul vieții tale. At times you will find disappointment in God, Uneori vei fi dezamăgit de El and He will bring the perfect design into your life. și El va aduce proiectul lui perfect în viața ta. My children were listening to what He said. Copiii mei ascultau la ce se spune. That's what I say to you. Și asta vreau să vă spun și eu vouă. He's holding the threads, Dumnezeu navighezi prin furtună, but you must know Him as your Redeemer and your Savior. dar trebuie să-L cunoști pe El ca mântuitor, ca răscumpărător. Do you know Him tonight? Îl cunoști pe El așa? Will you bow your heads in prayer with me? Vă rog să plecăm capetele în rugăciune. Spoken to us, Mă rog ca Tu să asculți rugăciunea and that you will call us to yourself. și să ne chemi înspre Tine. We need you. Avem nevoie de Tine, Doamne. We need to humble ourselves before you. Avem nevoie să ne smerim înainte. We need you as our designer. Avem nevoie de Tine ca și Cel care ne-ai creat. While your heads are bowed in prayer, Pe când capetele noastre stau plecate în rugăciune, and God has spoken to you, dacă Dumnezeu ți-a vorbit, some of you this morning, some of you tonight, poate unora v-a vorbit, are you going through a difficult time? dacă treci prin vremuri de strâmtorare, Do you know you need Him as your Savior? știi că ai nevoie de El ca mântuitor. Will you give me the privilege of praying for you? Vreau să am privilegiul de a mă ruga pentru tine. If God has spoken to your heart, bless you. Vreau să văd mâna ta. Dumnezeu Several să te hands. God binecuvinteze. bless you. Da, God văd bless și you. mâinile în stânga, în dreapta. Hold it up high. Ține mâna sus, nu te rușina. This is only a simple question.
Întrebarea care ți-o pun e foarte Are you simplă. willing to surrender to Jesus Christ tonight? Făcut niciodată pasul Tonight you acesta. want to reach out to Him. În seara asta poți să întinzi mâna spre El. Hold your hand up high. Ridică mâna sus I will pray with you. și mă voi ruga cu tine. Yes, all over this Am văzut building. mâini în față, în spate, sus. Father, I pray for these with an upraised hand. Doamne, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos. Amen. Amin. Here's what I'm going to do, Și iată ce voi face and I acum. promise it won't be long. Nu va dura mult. In an audience like this, that public witness is powerful. Într-o audiență ca și aceasta, mărturia tuturor e And when you puternică. come together, I will commit you to be the musicians can play. Poate că cineva aici la instrumente poate să aibă un ton Those of you muzical. who raised your hands, those of you who raised your Cei care hands, ați ridicat mâna, or maybe you didn't, sau poate n-ați apucat să but ridicați you mâna. have to deal with them. Da, sunteți, v-ați invitat să That's veniți aici în right. față. Este loc. Don't be afraid. Keep Nu vă coming. fie teamă. Veniți de acolo de unde sunteți, coming. veniți aici în față aproape de mine. Please come. Please come close to the front so that Veniți others can aproape de keep scenă, coming. vă rog. This is a moment of public confession Acesta este un moment de mărturie publică, that God has spoken to you, că Dumnezeu ți-a vorbit. and today you want to submit your life to Jesus. Ești un pic neliniștit acum. Turn to the person next to you and say, "Will you go with me?" Întoarce-te la persoana care e lângă tine și spune, însoțește-mă în față, te You rog. may be upstairs or in the Dacă bleachers sunteți în there. tribună sau mai sus sau în We'll spate, wait for you. vă așteptăm. You keep coming. That's right. Keep coming. I appreciate that. Da. Right Și to the voi de front aici, here. din tribună, veniți până în față, este loc încă. Este loc. This side too. De dincoace, din stânga, văd că încă mai vin. Faceți-le loc în față, veniți aproape de scenă, cât mai It's a aproape. very serious moment. E un moment solemn. It's a moment between you and God. Un moment, acesta nu e un spectacol, It is a commitment ci este un legământ. and your testimony before all of them Este o mărturie a ta în fața tuturor that you celorlalți. desire to follow Jesus Că Christ dorești din toată inima să-L urmezi pe as your Iisus. Redeemer, Ca mântuitor al tău, as your- Cel ce te-a creat, as your designer. Cel ce te-a făcut așa cum ești. If you mean what you are doing, Dacă cu adevărat simți ceea ce faci this acum, could become the most important day of your life. aceasta devine cea mai importantă zi din viața You ta. can look back upon this Te vei uita astăzi and what happened, și ce s-a întâmplat that you astăzi. submitted your life to Jesus Că Christ. astăzi ți-ai pus viața în mâna lui Isus Several Hristos. of you are still coming, so I'm Văd just că going încă to mai wait. vin din partea asta. And I say it one more time. Vreau să repet pentru ultima dată. Places Dacă ai ajuns în toate locurile greșite, in a wrong relationship în relații greșite and you know you're headed in the wrong și știi direction, că ai mers într-o direcție greșită, turn your heart to Jesus Christ. dă-i inima ta lui Isus. He will receive you. El te va primi. Once you do, at a time, Voi spune o rugăciune, câteva vorbe odată and ask you to repeat that prayer after și me. în gândul vostru repetați aceste cuvinte după mine. First, let me pray for you. Mă voi ruga pentru voi. Heavenly Father, Doamne Tată, you saw this moment, are reaching out to you. acești tineri, acești bărbați, aceste femei își întind mâna spre Tine. Please receive them, Primește-i, Doamne, love them, iubește-i, protect them, protejează-i, guide them. iubește-i, Doamne. Be their Lord and Dificile cu care se give them confruntă. wisdom and strength to deal with it. Te rog, dă-le înțelepciunea și puterea de a rezolva acele probleme. Let them truly experience a new birth tonight. Și fă, Doamne, să simtă nașterea din nou cu adevărat. And for those who are recommitting them, holy name. Mă rog toate acestea în numele Tău sfânt. And now I'm going to pray one line at a time. Și acum mă voi ruga în cuvinte puține And after you hear it in your language, și după ce vor fi traduse, repeat that line. rostiți-le în lăuntru, în sufletul vostru. Această seară Bending my heart and head to you. îmi aplec inima și capul înaintea Ta. I need you. Am nevoie de Tine. I repent of my sin. Mă pocăiesc de... Save me. Te rog, mântuiește-mă și pe mine. Please receive me
Te rog, primește-mă. Please forgive me. Te rog, iartă-mă. Make me your child Fă-mă un copil. Ajută-mă să studiez cuvântul tău and follow you. și să te urmez pe tine. In Jesus' name, În numele Domnului Isus. amen. Amin. Somebody will give you instructions on what to do from here. Sunt oameni pregătiți să vă spună lor. And all of you who came together, Și tuturor ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe may God toți. bless your country, El să binecuvinteze România, your churches, bisericile voastre, your families, familiile voastre and your life. și viețile voastre. And I hope I'll see you again someday. Sper să vă mai pot vedea cândva. God be with you. Domnul să vă binecuvânteze.